echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre rușine și vinovăție. Cu toți avem impresia, și nu doar avem impresia, știm ce este sentimentul de rușine și cel de vinovăție. Sunt sentimente pe care le trăim și le identificăm fără să ne exprime cineva, fără să ne învețe cineva ce este. Pe de altă parte, despre ceea ce vreau eu să vorbesc astăzi este ce înseamnă rușinea și vinovăția. Pentru că de foarte multe ori trăim rușine, trăim vinovăție și nici nu ne dăm seama de acest lucru. Am în vedere persoanele care au fost crescute în sistemul rușinii, în sistemul vinovăției. Deseori părinții au tendința de a-și educa copiii în general pe expresii de genul: nu faci asta pentru că este rușine, nu plânge în public pentru că este rușine, ai spart paharul, ești vinovat. Ești vinovat, trebuie să recuperezi vinovăția, trebuie să faci ceva, să mă mulțumești, ca eu să te iert. Deși aparent banale și extrem de uzuale aceste tehnici, ceea ce se întâmplă în zona de profunzime a psihicului este că un copil care este tratat astfel învață că el este rușinos și vinovat. Adică învață în primul rând că celălalt îi spune dacă este bun sau nu este bun, dar mai mult decât atât învață că ceea ce face el ca persoană, ca structură, este rușinos și vinovat. Există o mare diferență între rușine și vinovăție, deși ele de obicei sunt găsite împreună. Ne simțim rușinați de ceva ce nu am făcut și ne simțim totodată vinovați că am permis, că ni s-a întâmplat, că ce o să creadă lumea despre noi. Repet, în condițiile în care este vorba despre o situație în care noi nu am făcut nimic în neregulă și totuși ne simțim rușinați pentru acest lucru și vinovați totodată. În teorie, rușinea și vinovăția sunt separate și foarte diferite. Pentru că rușinea presupune ca eu, cu mine, să consider că nu sunt suficient de bun, iar vinovăția presupune că ceva ce am făcut, nu am făcut bine. După cum vedeți, este vorba despre o perspectivă a individului în mediu și în sine. Am făcut această diferențiere oarecum sumară pentru că vreau cumva ca dumneavoastră să aveți o perspectivă de ansamblu a felului în care aceste două emoții ne influențează viața. Dacă eu cu mine consider că nu sunt bun, clar consider că nu merit, atenție, nu merit iubire, nu merit succes. Merit, în schimb, să mă chinui, să sufăr, să fiu pedepsit, să demonstrez, să trebuiască tot timpul să demonstrez că merit, că vreau, că intențiile mele au fost bune, să trebuiască în permanență să renunț la cine sunt sau la ceea ce cred ca să-i mulțumesc pe ceilalți. Asta face rușinea. Un om care cunoaște rușinea în mod permanent, și nu mă refer la anumite situații tipice în care poate este normal să fiu rușinat, ca de exemplu o expunere nudă fără consimțământ, pot să mă simt rușinat de acest lucru în mod real, dar o rușine normală vine într-o situație tipică și dispare imediat după ce situația tipică a dispărut. Eu nu sunt bun, presupune rușinea, sentimentul de rușine. Nu sunt bun față de ceilalți.
Nu că le fac rău celorlalți, ci nu mă ridic la așteptările celorlalți. Iarăși este prin raportare la ceilalți, dar întreaga vinovăție, întreaga durere este doar asupra individului, este doar în interior. Sunt persoane care ajung să generalizeze această percepție. Acest eu nu sunt bun și eu nu merit rămâne permanent în toată viața lor. Se manifestă în profesie, sunt oscilanți, orice ar face, cer confirmare sau plasează cu bună credință responsabilitățile altcuiva pentru că ar fi mai capabil să. De asemenea, persoanele care trăiesc lucrul acesta sunt acea masă care urmează liderii fără a gândi, fără a face o analiză, fără a tria. Sunt extrem de manipulabili, li se poate spune orice, dacă li se spune într-o formă grandioasă care să pară că altcineva știe mai bine, poate mai bine și are vreo soluție incredibilă de a rezolva toate problemele și de a aduce acest merit mai mult, pot o aduce în mod miraculos, acești oameni vor urma orbește acea persoană. Și avem aici în vedere și cultele religioase, dar nu numai, avem aici și posibilitatea escrocheriei, a înșelăciunii și chiar la nivel de mase vis-a-vis de zonă de politică sau cum era vis-a-vis de celebri frați Tate. Aceasta este o modalitate prin care sunt influențați acești oameni. Vinovăția, pe de altă parte, vorbește despre comportament. Am făcut ceva greșit, care iarăși este extrem de ușor manipulată. Dacă un om se comportă în mod normal și celălalt spune mai rănit, nu trebuia să faci asta, este împotriva așteptărilor mele, instinctual omul se simte vinovat, da? Acțiunile sale au produs suferință altcuiva. Ce va face va fi să se autoacuze, să se autocritice și să încerce să corecteze acest comportament pentru că i s-a cerut asta în mod explicit. Ca atare, manipularea este garantată. Vinovăția este normală să existe. Toți greșim. Și greșeala este normală să existe și trebuie să existe, pentru că doar din greșeli avem un raport real, echitabil, ce pot să fac, ce nu pot să fac. Nu ce am voie să fac și ce nu am voie să fac, ci ce pot realmente să fac ca să-mi ating obiectivele, iar obiectivele să nu fie egoiste. Voi face întotdeauna această precizare pentru că în zonă de patologie psihică și patologie de personalitate, adică în relație cu persoanele toxice, persoanele psihopate, întotdeauna se va specula și se va manipula această nevoie umană de feedback, de împărtășire. Întotdeauna, dacă avem o persoană vulnerabilă la rușine sau la vinovăție, va fi speculată la maxim. Îi se va cere imposibilul, iar jocul acesta va face plăcere persoanei psihopate. Îi va face plăcere să-i producă suferință, să vadă, perpelindu-se și chinuindu-se să fie așa cum își dorește. Vinovăția este normală atunci când fac ceva și greșesc ceva. Mă simt vinovat, ok, pot să repar sau nu pot să repar, dar întotdeauna trebuie să învăț ceva din asta. Și mai mult decât atât, trebuie să fac o evaluare corectă, reală, dacă într-adevăr am greșit sau nu. Pentru că există și posibilitatea ca un comportament să fie corect, dar ceilalți să fie dezamăgiți sau deranjați de acest comportament, chiar dacă este corect. Și atunci nu este justificată vinovăția. Vedeți, lucrurile sunt subtile, situațiile sunt multiple. Ele în sine, și rușinea și vinovăția, există în noi.
este normal, sunt parametri ai normalității, sunt parametri ai echilibrului. Dacă avem aceste emoții intens dureroase care ne pun față în față cu noi dintr-o perspectivă neplăcută, este important în primul rând, să ne asigurăm că sunt corecte. Este important să ne asigurăm că atunci când le trăim, nu este despre ceea ce vor ceilalți de la noi, ci despre realitatea în sine. Manipularea pe care o face psihopatul este întotdeauna pe rușine și vinovăție. Și nu doar psihopatul, și persoanele toxice. Practic toate persoanele care vor să domine, care vor să facă un joc de control, apelează la rușine și vinovăție. Trebuie să-ți fie rușine că te-ai uitat după alta. Trebuie să-ți fie rușine că ai vorbit cu un alt bărbat. Trebuie să-ți fie rușine că nu mă iubești așa cum vreau eu. Discutabil. Trebuie să fii vinovat că nu mi-a adus flori pe 1 martie. Trebuie să fii vinovată că nu vrei să faci sex de câte ori vreau eu. Iarăși discutabil. Pentru că în niciuna dintre aceste situații rușinea și vinovăția nu sunt justificate. Dreptul fiecărui om de a fi așa cum este, în mod autentic, în mod real, presupune echilibru în realitate, presupune să știu ce pot să fac și ce fac în mod real, ca să știu, să fac o evaluare corectă, unde trebuie să-mi fie rușine, unde trebuie să mă simt vinovat și cum anume corectez acest lucru. Pentru că, în general, la perioada de adult tânăr, deja posibilitatea greșelilor se reduce foarte mult. Da, poate există și zone care n-au fost explorate sau n-au fost înțelese corect și atunci există erori și tatonări care conduc la un comportament mai bun, la sentimente mai bune, la o evoluție personală. Însă, schimbările nu sunt foarte mari. Nu este ca și cum adultul tânăr este un copil care trebuie reeducat complet. Ca atare, posibilitatea rușinii și vinovăției în mod real, în mod echitabil și echilibrat, trebuie să scadă. În mod paradoxal, mai degrabă adulții se simt rușinați și vinovați decât copiii. Raportul se schimbă într-un mod care este incorect. Un adult se poate simți rușinat sau vinovat de actele sale doar dacă nu a cunoscut contextul. Pe de altă parte, un adult este direct responsabil de actele sale și atunci, dacă acționează într-un fel sau altul, este pentru că așa a evaluat situația și așa a crezut că este corect. Ori evaluarea a fost greșită, ori persoana căreia se raportează nu era persoana potrivită. Și aici ne întoarcem la raportul real al existenței și necesității rușinii și vinovăției. În realitate, la vârstă de adult. La copil, în general, este bine să evităm vinovăția și rușinea. Ele vor fi simțite și vor fi trăite în mod natural, spontan de copil, oricum. Însă dacă noi ca părinți punem accentul foarte mult pe asta și facem copilul să fie vinovat și rușinat, fără posibilitate de recuperare, doar noi ca niște Dumnezei îl putem ierta din bunăvoința noastră, ei bine, asta este cea mai mare greșeală de educație, pentru că vom face și vom crea un viitor adult, rușinat și vinovat, expus manipulării celorlalți toxici sau psihopați, adică garantăm nefericirea. În general, persoanele care trăiesc cu această vinovăție și rușine încorporate în structura lor ca identitate de sine, aleg suferința
Fericirea îi sperie, se autocondamnă pe viață la nemulțumire. Vedeți acele persoane care se străduie să fie perfecte în orice context, în orice situație și insistă să fie primele și în top și peste tot, pentru că nu au o stimă de sine bună, nu au un raport echitabil cu realitatea. Vor să facă asta doar ca să compenseze sentimentele de proastă imagine de sine, de rușine, de vinovăție față de tot ce alții le-au făcut lor, ceea ce li s-a spus încă de când erau mici dintotdeauna. Și în această furie vis-a-vis de eu nu merit, ajung să facă lucruri egoiste, rele și să fie până la schimbare într-o perpetuă oscilare între părere rea despre sine și greșeală. Pentru ca să-și reconfirme în permanență că nu merită. În momentul în care ar trebui să fie fericite, că obțin ceva bun, ar trebui să fie mulțumite, că lucrurile decurg în mod corect, bine, echilibrat, sănătos, mulțumitor, se sperie și strică pentru că au credința că nu merită. Asta ne face rușinea, asta ne face vinovăția, să ne înfuriem, să greșim în mod intenționat, să fim egoiști, să fim răi, doar ca să recuperăm o parte din noi care ne-a fost negată. Este atât de subtilă că nici nu ne dăm seama când o trăim. Poate părea în orice. Celebra emoție dintr-o prezentare, de la un examen, care pornește încă din școală. Celebra frică atunci când suntem scoși în fața tablei. Celebra frică de a iniția un contact social uman atunci când ne place și când ne dorim. Toate sunt pe rușine și toate sunt pe vinovăție. Atât de subtile și de profunde sunt încât ajung să ne spună cine suntem, fără chiar să aibă minim de dreptate. Nu renunțăm la frică, la rușine și la vinovăție de tot, niciodată. Important este să înțelegem realitatea așa cum este și să facem o evaluare corectă, așa cum avem nevoie, aplicabilă în realitate, corectă față de noi și față de ceilalți. Toți oamenii suntem cam la fel, cu plusuri și cu minusuri. Nu există supra-oameni printre ceilalți. Chiar și liderii sunt și ei tot oameni. Asta nu înseamnă că trebuie să ne complacem în a nu fi mai buni, în a fi oamenii care greșesc tot timpul, nici pe departe, ci trebuie doar să nu ne lăsăm blocați în evoluția și dezvoltarea noastră personală de aceste emoții interpretate greșit. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.